5 comenzi CMD care te ajută să-ți protejezi sistemul și să-i crești performanța. Să începem! Prima este comanda checkdisk. Acest utilitar verifică integritatea sistemului de fișiere și repară erorile logice găsite. Pentru a rula checkdisk, deschide CMD ca administrator și scrie checkdisk C, F, R. Comanda va scana unitatea C pentru erori și va recupera date din sectoarele defecte. E un instrument esențial pentru sănătatea hard discului tău. Urmează comanda SFC. Scriind SFC HScan Now în CMD, pornește o scanare a fișierelor de sistem pentru corupție. Dacă găsește probleme, SFC va încerca să le repare automat. E crucială pentru stabilitatea sistemului, mai ales după update-uri Windows sau instalări noi. A treia comandă este DSM. Dacă SFC nu rezolvă problemele, rulați DSM Online Cleanup Image Restore Health pentru a repara imaginea Windows. Comanda e utilă pentru rezolvarea problemelor persistente cauzate de fișiere sau configurații corupte. Al patrulea pe lista noastră e comanda defrag. Rularea defrag C optimizează hard diskul, reorganizând datele fragmentate. Defragmentarea regulată accelerează PC-ul și îmbunătățește timpii de încărcare, mai ales pe HDD-uri clasice. Și în final, avem comanda netsh. netsh iPreset resetează stiva TCP/IP, ajutând la rezolvarea problemelor de conectivitate la rețea. Dacă aveți probleme cu internetul, această comandă poate fi salvatoare. Aceste 5 comenzi CMD sunt instrumente puternice pentru protejarea și întreținerea PC-ului Windows. Dacă v-a plăcut, apreciați, abonați-vă și activați notificările pentru mai multe sfaturi tech. Mulțumim că ați urmărit și ne vedem în următorul video.